Bună, Maria! Bună comunitate ARIG! Bună, comunitatea RIC, Hristos a înviat. Adevărat, am iată. Îți mulțumim mult că ești alături de noi și că îți faci drum, cum ziceam, să treci pe la căsuța RIG ori de câte ori ai drum în București. Mare dragă întotdeauna. Acum ai venit pentru un curs care are loc mâine și astăzi ești alături de noi. Cum te-am propus, te-am invitat să ne vorbești despre tulburările alimentare la copii, pentru că din ce văd eu în comentariile părinților din comunitatea de la noi, nu este suficient să excludem glutenul sau poate ca și o consecință a excluderii glutenului, întreaga discuție despre mâncare se schimbă, întreaga dinamică se schimbă și ajungem la niște subiecte mai complicate pe care poate uneori nu le gestionăm cum trebuie sau și se pot agrava și pot ajunge la ceea ce se cheamă tulburări alimentare. Și ca să începem punctual, spune ce înseamnă din perspectiva nutriționistului tulburările alimentare. Cum se definesc, În primul rând, dragă comunitate, vreau să știți că eu prefer întotdeauna întâlnirile live, față în față, nu online, pentru că îmi lipsește feedback-ul fețelor voastre și mimica, după care să mă iau și eu mai departe și energia care îmi dă și mie îmi transmite mai departe starea potrivită ca să pot să vă dau tot ce pot eu mai bun. Așa că e posibil acum să nu dau tot ce pot mai bun, că e doar o interacțiune așa între două persoane și mine și e posibil să nu avem același feedback, dar sper că pe viitor o să ne vedem față în față. Acum, legat de tulburările alimentare, eu m-am pregătit mult mai mult pe partea de copii mofturoși, pentru că eu cred că de fapt acolo este punctul nevralgic al comunității, mai mult pe partea de mofturi decât de tulburări alimentare. Când vorbim de tulburări alimentare, deja vorbim de un diagnostic pe care trebuie să-l pună un medic împreună cu un psiholog, în multe cazuri cu un psihiatru, și vorbim ca și boli de anorexie nervoasă, de bulimie nervoasă, de pica. Ce înseamnă pica? Atunci când vrei să mănânci lucruri care nu sunt alimente, adică, nu știu, vrei să mănânci tencuială, pământ, nici nu, ojă, da? Să lingi pensula de la ojă, lucruri de genul acesta care par foarte ciudate, se întâlnesc deseori la mămicile gravide, dar se întâlnește și la copii. Există mâncatul compulsiv, bineînțeles. Mă gândesc că este și ortorexia trecută aici, adică ce înseamnă ortorexie? Înseamnă obsesia de a mânca sănătos în dauna vieții sociale, ceea ce într-adevăr poate să fie dusă într-un extrem, da? Dar nu m-aș lega așa de tare de ortorexie, sunt prea puțini cei care chiar sunt obsedați de mâncat sănătos. Nu mai știu dacă mai este ceva care mi-a scăpat. Mai nou încep să fie definite tot felul de boli noi psihiatrice, pentru că asta e, în era asta trăim, în care apar tot mai multe boli psihiatrice. Dar, în cazul acestor tulburări alimentare de care am pomenit, rolul nutriționistului este foarte mic. E mult mai mic decât rolul unei echipe de psihiatru, psihoterapeut. Și până să se ajungă acolo este o cale destul de lungă și clar are în spate niște traume destul de mari, poate, sau unele cazuri pot să fie mici, care trebuie descoperite de această echipă. Nu au legătură, în mare parte, zic eu, cu faptul că cineva nu poate să mănânce, nu are voie să mănânce un aliment. Adică nu se ajunge la o revoltă așa de mare încât să vrei să vomiți după ce mănânci sau să nu mai vrei să mai mănânci nimic până să mori, decât dacă există altceva în contextul
persoanei respective și atunci înseamnă familia să fie disfuncțională, să existe diferite probleme. Da, deci cred că mai degrabă ar trebui să vorbim despre copiii mofturoși decât despre cei care au cu adevărat tulburări alimentare. Dacă trebuie să facem o distinție foarte, foarte clară. Pentru unii părinți, faptul că nu mănâncă legume și fructe este o tulburare alimentară, dar nu e așa. Asta nu este o tulburare alimentară, este un moft. Da? De asta te-am întrebat și te-am rugat să ne vorbești un pic despre ce înseamnă și cum se clasifică tulburările, ca să ne dăm seama când este moft sau alegere a copilului și când este vorba de o tulburare medicală care trebuie privită cumva cu seriozitate și trebuie acționat mai departe, mai profund. Investigat și acționat, da. Dar da, avem copii, nu știu, mofturoși poate, dar selectivi. Așa, este un termen foarte larg, dar voi vă ocupați doar de comunitatea celiacă, dar oriunde ați duce, în orice comunitate de copii, de la 2 ani în sus, până după adolescență, vor fi copii foarte selectivi și vor fi aceleași probleme. Eu am fost lector la Academia Mămicilor în Timișoara câțiva ani de zile, mai ales când fiica mea era așa mai mică. Acum are 17 ani, deci ne confruntăm cu alte mofturi, da? Care nu țin neapărat de mâncare. Și în perioada respectivă, marea majoritate a părinților exact aceleași probleme le aveau. Deci, indiferent că este comunitate de celiaci sau de orice altceva, părinții se confruntă oriunde în lumea asta cu aceleași probleme, mofturile copiilor. Da? Selectivitatea lor, indiferent. Aici trebuie să facem o distinție între ce își doresc părinții sau ce așteptări au ei. Câteodată au așteptări copiii să mănânce la fel de multe câte mănâncă și ei și nu sunt pregătiți copiii să mănânce o varietate foarte mare și este firesc și normal. Sau unii părinți vor cu orice preț copilul lor să mănânce anumite alimente pentru că lor le plac foarte mult și copiii au și ei personalitatea lor și nu le plac acele alimente. Problema se ridică în momentul în care copilul chiar mănâncă o gamă foarte restrânsă de mâncare și preponderent mâncare nesănătoasă sau lipsită de vitamine și minerale, cu calorii goale. Ce înseamnă asta? Foarte multe făinoase fără gluten, dar făinuri albe, prea puține sau deloc fructe sau legume, mai ales crude, dar și gătite. Să mănânce fast food, foarte multe alimente ambalate, da, atunci deja vorbim de o alimentație super selectivă și mofturi. Atunci trebuie să înțelegem că până la 2 ani de zile copiii în general mănâncă orice, cam orice, marea majoritate. Doar genetic am mai întâlnit cei care aveau unul dintre părinți cel puțin super mofturos și la vârstă adultă, copilul i-a moștenit cumva această genă și au fost situații în care poate nu au văzut părintele, pentru că era plecat luni de zile în altă țară, de exemplu. Deci nu a fost pentru că l-au văzut și au văzut comportamentul și l-au imitat și nu a fost doar un singur caz, și pur și simplu a fost ceva moștenit. Dar în rest, marea majoritate a copilor până la vârsta de 2 ani mănâncă aproape orice. Orice sănătos, ce le oferă părinții. Problema e că, adică sunt două lucruri. Unu, faptul că părinții vor încet să-i normalizeze dieta copilului și să introducă alimente pe care și ei le mănâncă, mai nesănătoase, cumva dacă tot mâncăm, să fim toți pe aceeași lungime de undă, ceea ce nu este, din punctul meu de vedere, în regulă. Și copiii, în momentul în care dau de alimente cu un gust extrem de puternic, pentru că industria alimentară asta face, alimentele să fie super gustoase, să miroase extraordinar, să arate extraordinar, nivelul de stimulare a papilelor gustative este foarte mare, comparativ cu alimentele gătite în casă, naturale, organice. Și atunci ele sunt super stimulante, gustativ și astea așa. Normal că copilul nu o să mai prefere pe alea care îi produc o senzație cât de cât față de alea care, wow, îi se par
extraordinare. Da? Noi trebuie să acceptăm faptul că nivelul de dezvoltare al copilului este așa în trepte, în pași și de-abia undeva în jurul adolescenței și chiar a tânărului adult se poate spune că da, ar putea să mănânce alimente pentru că e bine pentru sănătate, adică le va conștientiza și va gândi, da, e bine să mănânc morcov pentru vedere și el mănâncă instinctiv până la vârsta aceea. Îi place, e super gustos, aia va alege să mănânce, da? Atunci, dacă părinții oferă alternative mai puțin sănătoase, e firesc că încet, încet, în timp, toți ajung să le refuze pe cele sănătoase pentru că nu sunt așa de stimulante. Pe de altă parte, ziceam că sunt două cauze. Una ar fi părinții, introducerea alimentelor și a doilea ar fi faptul că copiii încep să descopere faza de nu și faza de pot ei să se revolte cumva și ei sunt obligați să se încalțe, să se îmbrace, să doarmă, să meargă, să undeva, atunci când vor părinții, da? Nu să facă ce vor ei și singurul lucru pe care cu adevărat ei pot să-l controleze este ceea ce bagă în gură și înghit. Și atunci vor descoperi lucrul ăsta în jurul vârstei de 2 ani și undeva între 2 și 4 ani încep refuzurile alimentare ca un mod de independență a lor, pe care părinții, acolo este cheia și momentul în care ei trebuie să gestioneze foarte bine acest lucru și foarte mulți părinți încep să cedeze. Cedează emoțional și în final zic, băi, dacă să mănânce ceva, dacă e să mănânce ceva, mănâncă nesănătos, dar măcar să aibă ceva în burtică, cum să se culce cu burta goală. Așa cum le-am spus an la rând părinților de la Academia Mămicilor, mi-e greu să mă uit la voi, îmi pare rău să mă uit la un laptop așa sau la un telefon. Așa cum le-am spus ani de zile, copiii întotdeauna vor urma, deci în momentul în care vor simți că părintele are un călcâi al lui Ahile, o portiță prin care ei pot să o slăbiciune, vor profita de această slăbiciune, da? Și dacă vor vedea că ei refuză ceva și, pe urmă, vor primi ceea ce ei și-au dorit, clar, vor profita de acest lucru. E firesc și normal. Atunci este nevoie ca părinții să fie fermi în anumite aspecte și în alte aspecte trebuie să fie mult mai adică să permită, ok, nu vrei să mănânci toată porția de legume, poți să mănânci doar o singură lingură. Da? Dar nu poți să cedezi de fiecare dată să nu mănânci, pentru că la un moment dat se va ajunge că nu va mânca și te întreb după 2-3 ani de ce copilul meu nu mai mănâncă legume, sau nu mai mănâncă anumite legume, sau nu mai mănâncă fructe deloc. Eu întâlnesc de multe ori în jurnalele alimentare ale copiilor, deja la generală și la liceu, dar mai ales la generală, foarte, foarte puține fructe. Legume crude sunt câteva pe care le mănâncă, nu sunt cam aceleași tot timpul, dar sunt 2, maxim 3. Iar legume gătite, iarăși, ține foarte mult de textură și de culoare și de... Totul a pornit în momentul în care părintele a cedat azi, mâine, poimine, în mod repetat și copilul a profitat de acest lucru. Și ceva ce m-a ajutat pe mine foarte mult în cariera de nutriționist la început, m-a ajutat într-un fel și ca părinte, dar nu am avut probleme cu fiica mea și o să vă tot dau exemple pe parcurs de ce n-am avut probleme, este această carte. Cartea aceasta o să facă poză și o să o trimită pe grup. Se numește Bol de nutriție ale copilului, de Dr. Kelly Dorfman. Eu am 2, una și acasă, una și la cabinet. Aveam tot timpul să pot să citesc și este plină de însemnări. Deci asta am recitat și pe avion, să-mi aduc aminte de multe lucruri. E extraordinară. Deci doctorița asta, Kelly Dorfman, s-a ocupat foarte mult de problemele
diverse ale copilor, rezolvându-le prin alimentație. Deci nu s-a ocupat de tulburări alimentare, ci de diferite probleme. O să vedeți aici că sunt descrise foarte multe, de la tulburări de somn, de la nervozitate, anxietate, de la piele de găină, de la, nu știu, scuipat, multe de genul acesta și rezolvate prin nutriție, da? Prin nutriție și prin suplimentare adecvată. Și chiar recomand, nu știu dacă ea a fost scrisă în 2012, dar e super actuală și acum. Nu știu dacă se mai găsește, dar dacă poate pe internet descărcat la liber pe ziua de azi, părere de rău se întâmplă, păcate, da? Și să puteți să aveți în comunitate, chiar ar fi minunat, mi se pare de aur, deci dacă împrumutați, nu știu, trebuie să fie, să plătească greutatea în aur, că vă trebuie după aia înapoi, dacă găsiți o copie. Dar, da, trebuie să o găsiți, mă gândesc că trebuie să fie online, da? Și ce unul dintre lucrurile pe care le-am subliniat și pe care am vrut neapărat să vi-l spun este faptul că studiile asupra persoasiunii arată invariabil că oamenii vor să fie considerați normali. Iar industria alimentară a refăcut normalul din ziua de azi. Adică nu mai este normal să mănânci alimente organice crescute fără pesticide și tot felul de substanțe chimice. Nu mai este normal să îți gătești acasă, nu mai este normal să mănânce familia împreună, în fiecare seară, în toate weekendurile. Sunt foarte multe lucruri care nu sunt normale. Această schimbare se vede în toate domeniile în ziua de azi. Ce este minoritar devine majoritar și atunci și aici, din punct de vedere al alimentației, tot ce ajunge să aibă un marketing foarte bun și o reclamă foarte bună va ajunge să fie promovat ca noua normalitate. Și atunci, ce înseamnă noua normalitate? Să mâncăm alimente semi-preparate, să mergem în oraș, să comandăm mâncare, să gătim fast food, adică super rapid. Toate acestea au devenit noua normalitate, iar aceste alimente sunt prea puțin hrănitoare. Ca să mă leg de o întrebare care a fost adresată, în momentul în care un copil are o problemă, nu se simte bine, el va reacționa prin comportament. Da? Este super firesc. Aproximativ până la adolescență, cortexul prefrontal nu se dezvoltă și atunci e suficient și adică este în dezvoltare până atunci și ei nu pot să spună cu exactitate anume ce îi doare. Și chiar și pe adulți, de multe ori când îi întreb ce simptome au și zic că doare stomacul și de multe ori îi spun ok, arătați-mi unde e stomacul și mi-arată undeva pe la buric, mai jos, în dreapta, în stânga. Deci multă lume nu știe exact care este tubul digestiv și unde sunt fiecare, dar ce să mai așteptăm de la un copil, da? Și atunci copiii greu vor spune cu adevărat exact ce probleme au. Și atunci, până să, nu știu, că pe foarte mulți îi doare burtica. Ok, dar burtica poate să doară în multe părți, da, și poate să aibă multe cauze, dar comportamentul și schimbarea comportamentului este un indiciu extrem de important că ceva se întâmplă în corpul copilului și nu este bine, mai ales atunci când voi știți că avea un comportament într-un fel și la un moment dat a început să se tot schimbe și să fie diferit. Atunci, gândiți-vă foarte simplu. Dacă mă doare foarte tare stomacul sau, nu știu, am alte probleme, alte dureri în corp, nu devenim morocănoși, nu devenim irascibili, nu ne vine să trântim și telefonul dacă ne sună cineva. Exact așa se întâmplă și cu copiii, numai că ei trântesc jucării și ei devin irascibili și ei nu răspund obedienți la cererile noastre, da? Deci este cumva firesc. Problema este pentru părinte să poată să descopere care este sursa. Problema este să poată să o spună mai departe unui specialist.
Deci, un astfel de comportament poate să fie un semnal că alimentația nu este În primul și în primul rând poate să fie și ar trebui să fie un semnal că alimentația nu este ceea ce trebuie. Și atunci avem două aspecte legate de alimentație. Unu, ceva poate să îi provoace durere, iritație, să nu-i pice bine, să fie o intoleranță, deci ceva să-i provoace rău sau sau a doua posibilitate este să aibă o carență de ceva, de un mineral preponderent sau de o vitamină, deci asta ar putea să se întâmple. Ori ceva îi face rău, ori nu are suficient din ceva din ce ar avea nevoie. Și atunci părintele trebuie să înceapă să facă o muncă de detectiv pe care nutriționistul, medicul, orice alt specialist o duce mai departe și trebuie să înceapă să se gândească în trecut cum era copilul meu înainte, când a început problema, care era conjunctura emoțională în familie când a început problema, nu știu, se certau părinții, a venit bunica de la țară și a venit cu regulile ei, nu de la țară, de la oraș, da? S-au mutat, s-a mutat familia în altă parte, nu știu, a murit cățelul, indiferent. Deci a început grădinița, da, bullying la grădință, la școală, indiferent, orice poate să fie. Și contează, eu am un jurnal pe care chiar așa se numește, jurnal alimentar, emoții scaun, adică scrii și ceea ce mănânci și emoțiile pe care le ai în perioada respectivă și scaunul, frecvența și tipul de scaun pe care îl are, da? Mai ales copilul, dar și adultul. Deci toate contează, toate sunt influențate și contează foarte mult. Deci comportamentul alimentar nu ține exclusiv doar de ceea ce mănânci, ține și de partea emoțională. Și atunci, în momentul în care un părinte începe să-și pună problema că ceva nu este în regulă, eu îi încurajez foarte mult pe părinți să-și asculte propriul instinct și asta n-a dat greș aproape niciodată. Părintele care este neinfluențat de social media și de toate cărțile de parenting din lume, din ultima vreme, care ne învață să fim părinți, dar noi știm instinctiv mai bine de ce mai mult cum să fim părinți. Deci părinții aceștia care sunt liniștiți și își ascultă instinctul lor, ei vor ști, vor avea un hint, o suspiciune foarte bine dovedită așa, pentru ce bănuiesc ei că ar putea să fie problema copilului și întotdeauna întreb, mai ales mamele, că mamele se ocupă cel mai mult, ăsta adevărul, și le întreb ce bănuiesc ele că ar putea să fie problema. Evident că dacă te duci la 7 specialiști, fiecare va veni cu domeniul lui și ca în orice domeniu, care este foarte vast, da? O specializare medicală care e foarte vastă, tu ajungi să lucrezi foarte mult și te specializezi pe o anumită direcție. Trebuie spune că toți vor fi din zona respectivă, da? Dacă te duci la 7 gastroenterologi, unul va fi specializat foarte bine pe reflux, altul pe, nu știu, pe constipație, altul pe disbioză, fiecare va zice, băi, asta este problema și pe asta o va căuta. Deci, cumva, mama trebuie să îngusteze și să meargă la toți specialiștii din lume, să îngusteze ea specialiștii pe care ar trebui să-i caute. După aceea, e foarte importantă cronologia. Eu petrec aproape o oră și jumătate, prima ședință cu toți pacienții noi, indiferent că sunt copii sau adulți, ca să pot să fac această muncă de detectiv și să mă duc în spate de la naștere, începând până la vârsta la care a venit pacientul, să pot să văd care este problema și în ordine cronologică și vedem care boli au fost preponderent, bolile din copilărie, dacă au fost digestive, dacă au fost ale tractului respirator superior, dacă au fost preponderent otite, dacă au ajuns și la bronșită, plămâni. Toate lucrurile astea contează foarte mult
vacanțele unde le-au petrecut, ultra all inclusiv, unde ajungi să iei invariabil de multe ori, din păcate, diferiți virus, unde te-ai dus, ai făcut vacanțe departe de Europa, de exemplu, poți să vii cu ceva ce nu există la noi în zonă și să-ți deregleze flora intestinală, multe aspecte și contează foarte mult toate acestea. Și în ziua de azi, cum se călătorește foarte mult și sunt părinți care călătoresc cu copii mici, pot să ajungă în zone foarte diferite de zona noastră de alimentație și să schimbe uh, temporar, pe o perioadă de vacanță, alimentația copilului și când se reîntoarce, e greu să revină la normalitate. Deci se întâmplă multe. Deci de-aia trebuie muncă de detectiv. Și chiar aici, în cartea asta, îți descrii foarte bine niște întrebări pe care ar fi bine să și le pună orice mamă ca să poată să bifeze acolo și să spună ok, asta ar fi drumul pe care ar trebui să merg și unde mai departe, unde trebuie să mă adresez. Până să ajungem la psihiatru, psiholog, de cel mai multe ori este o cale foarte lungă, dar unde se știe că există niște traume în copilărie, este evident că există probleme, da, emoționale în copilărie. Nu are rost să mergem la nutriționist sau la diferiți medici ca să ne ajute fie cu alimentație, fie cu diferite pastile, pentru că atâta timp cât nu se rezolvă trauma respectivă, va fi recurentă și tot asupra alimentației se va revărsa. Deci, din punctul ăsta de vedere, chiar recomand să fie sincer părintele. Da? Pentru că, repet, ce este cel mai ușor pentru copil? Să se ocupe exact de refuzul alimentar, pentru că nu poate nimeni să-l oblige să facă împotriva voinței lui, dar nu o să-i îndese nimeni ca la o gâsculiță așa pe gât. Nu cred că este o traumă așa de mare faptul că un copil are boală celiacă și ajunge să mănânce fără gluten. Cred că este problema psihologică a părinților, în primul și în primul rând, pentru că trebuie să schimbe viața întregii familii și ca și adult, deja tu vezi consecințele, gândești în avans foarte multe lucruri și faci foarte multe scenarii în minte, deja prevezi cum să fie la majorat și cum să-i fie tortul și la banchet și toate lucrurile astea și deja le proiectezi în viitor și acolo cred că e foarte, foarte, foarte importantă susținerea comunității și pentru asta Angie și toată echipa poate să vă ajute foarte mult ca să depășiți acest lucru, acest diagnostic pe care nu știu câtă lume ne vede și face parte din noi pacienți cu boală celiacă sau aparținători, dar dintre toate problemele gastrointestinale, boala celiacă este cea mai ușoară, pentru că are diagnosticul cel mai simplu, adică tratamentul, mă iertați, are tratamentul cel mai simplu, mâncarea fără gluten. Pentru toate celelalte boli gastrointestinale este munca de detectiv e dusă câteodată spre Sherlock Holmes ca să poți să descoperi cu adevărat ce are pacientul și să-i mai descoperi și tratamentul care funcționează. Așa că trebuie să vedeți partea plină a paharului, oricât este de greu, măcar știi exact ce trebuie să faci. Iar aici comunitatea e spectaculoasă și poate să ne ajute inclusiv cu răspunsurile la una dintre întrebări. Cred că la 7, nu, aici. Despre asta începusei să vorbești, da. Da. Cu tips and tricks și toate lucrurile astea le puteți primi exact de la cei care au trecut prin asta și s-a vorbit de atâtea ori în cadrul comunității voastre despre acest lucru și sunt foarte multe în ziua de azi față de când am început să vorbesc cu voi și pentru voi. Acum este mult mai ușor. Cred că răspunsul la întrebarea aceasta care, în rezumat, întreabă cum putem să-i învățăm pe copii să accepte alimente sănătoase și să
încercăm să reducem instinctul ăla de a compensa, nevoia de a compensa că nu poți să mănânce orice și atunci mergem către alimente gustoase. Și cred că ce ai spus tu mai devreme legat de gustul intens al alimentelor procesate, alea care arată bine, miros bine și au un gust foarte puternic și care ne satisface și emoțional, cred că asta ar fi răspunsul la întrebare. Să ne asumăm un rol de antrenor, de educator al gustului copilului și pas cu pas să-l ghidăm către alimentele mai puțin procesate, mai simple, chiar dacă n-au gustul la fel de intens și așa, să ne asumăm rolul ăsta, că îi învățăm să-și aleagă gusturile și sau să accepte gusturi mai puțin intense și mai puțin spectaculoase, pentru că sunt mai sănătoase pentru ei. Gândiți-vă ca și părinți cum reacționați în momentul în care copilul vrea să-și bage degetele în priză. Îl lăsăm, hai să încerce puțin să aibă niște senzații sau îi spunem din start că nu este voie. Și dacă copilul insistă în mod repetat, de exemplu, să facă ceva care știm sigur că nu este bine, nu îi explicăm de fiecare dată, fermitatea și tonul cu care noi putem să-i spunem anumite lucruri de când este mic, asta trebuie să o păstrăm și în relație cu alimentația. Dar noi nu putem să fim sinceri și modele dacă noi nu facem ceea ce spunem. Eu nu am fost la McDonald's am fost în 2004 la McDonald's în India, pentru că mâncarea era atât de iute acolo și aveam nevoie de o pauză și credeam că, wow, asta o să fie o mâncare care să asemene cu Europa, dar surpriză era tot stil indian. Dar fiica mea s-a născut în 2008 și nu am intrat în McDonald's, cred că vreodată la WC-ul prin țări străine. Așa, KFC nu se pune problema, Burger King, nu știu. Toate lanțurile astea de fast food nu am fost. Nu cred că am pierdut absolut nimic. Nu îmi pare rău, știu prea bine și asta trebuie să știți și voi, că una dintre legile fizicii extrem de importante este că materia nu se poate face din nimic. Adică, un copil se naște în jur de 3 kg și trebuie să ajungă să-și dubleze greutatea și după aceea la vârsta adultă să aibă, nu știu, 50, 60, 80 de kilograme, da? În funcție de sex, de înălțime și așa mai departe. Din ce o să crească de la 3 kg la 50 de kg? Din ce? Doar din mâncare. Da? Atunci, dacă mâncarea este de cea mai bună calitate, va duce la dezvoltarea potențialului maxim genetic pe care l-a moștenit copilul. Copiii din ziua de azi au șanse foarte mici, tot mai mici, ca să ajungă la potențialul lor maxim. Ei sunt mai înalți. De ce sunt mai înalți decât erau generațiile părinților noștri? Pentru că au acces la mâncare. Clar, mănâncă mai mult. Din punct de vedere al calorilor, mănâncă mai mult decât mâncau pe vremea celui de-al doilea război mondial și în perioada comunismului. Dar nu înseamnă că mănâncă mai multe vitamine, minerale. Sunt mai trist, mai prostuți. Ăsta e adevărul, decât sunt generațiile din trecut. De ce? Pentru că nu reușește creierul lor să asimileze suficient de multe substanțe ca să poată să se dezvolte la potențialul lui. Și nu pot să spun alte cuvinte că ăsta nu poate fi înlocuit cu altceva, deci la potențialul lui maxim genetic. Iar aici sunt nenumărate studii. Jamie Oliver, mă gândesc că îl știți, renumitul bucătar din Anglia, a făcut foarte multe programe în sprijinul acestui lucru. Mai este Patrick Holford, un renumit medic și nutriționist din Anglia, care și el are la vârsta pensionării, care și el a făcut foarte multe programe și a scris foarte multe cărți, aducând argumente, multe studii în care s-a dovedit că IQ-ul copilor este mai mic în momentul în care mănâncă alimente procesate, alimente nesănătoase. Ce vrem de la copiii noștri? Ce ne dorim? Întrebarea e cu adevărat ce ne dorim. Eu știu sigur că eu îmi doresc un copil care să fie foarte sănătos și care mi-aș dori să fie, nu știu, poate longeviv, dar poate nu, asta e cel mai bun lucru, nu știu ce așteaptă, dar sigur aș vrea
copilul să fie sănătos până la sfârșitul vieții lui, la fel cum îmi doresc și pentru mine, da? Să mor sănătoasă, vorba aia, da? Nu ducând nu știu câte boli în spate, zeci de ani. Iar eu la cabinet văd tineri mult mai bolnavi decât sunt eu care am 48 de ani, da? Și asta văd de 10 ani încoace și mi se pare super trist. Și atunci noi trebuie să știm că până la 21 de ani, când este vârsta de 21, 22, 23, aproximativ, din punct de vedere al creierului, chiar 25 de ani, când este vârsta maximă de dezvoltare a corpului fizic, da? Până atunci este foarte important să nu intervenim cu tot felul de substanțe chimice. Vorbim de droguri, vorbim de alcool, vorbim de țigări, vorbim de toate chimicalele care sunt în marea majoritate a produselor ambalate și în fast food-urile din lume. Toate acestea intervin în procesele de creștere. Și atunci eu să nu îmi dedic 21 de ani din viața mea pentru a mă asigura copilul meu ajunge la potențialul maxim. Eu n-am putut să fac rabat la lucrul acesta decât o dată cu adolescența am mai tot redus câte puțin ștacheta din cauza acestei normalități, dar tot este foarte sus. Atunci, revenind, trebuie să fim modele. Da? Dacă am mâncat, nu știu, dacă eu la 31 de ani am născut și până la 31 de ani, dau un exemplu, am mâncat toate prostiile din lume. Eu personal nu, până la 21 de ani, după aceea m-am liniștit, dar dumneavoastră oricare. În momentul în care o femeie a rămas gravidă, eu întotdeauna le spun, gata, s-a terminat și pentru mamă și pentru tată. Ideal ar fi fost înainte de concepție, că se știe clar că și alimentația înainte de concepție influențează produsul de concepție, adică fătul. Și nu va putea nici el în totalitate să ajung la potențialul lui maxim atunci când este făt, dar asta e altă poveste, măcar, nu știu, n-ai știut, ai rămas gravidă, dar după aceea trebuie să-ți asumi lucrul acesta, așa cum îl înveți pe copil orice lucru care este important și alimentația este importantă. Atunci eu acasă nu am avut alimente nesănătoase, nu am avut. Tot ce am primit și a fost nesănătos am dat, imediat. Pe fiica mea am învățat-o de când eram mică, toate ciocolățile, napolitanele, eugeniile, nu știu, toate nebunile dulci pe care podele ne primea, că primea, cred că chestii sărate, nu se primeau chipsuri pe vremea. Așa, toate astea le dăm la oamenii săraci. Ca să spun ceva, îmi pare rău de oamenii săraci, așa, dar știu sigur că Dumnezeu are grijă de ei. Dar nu de cei bogați care mănâncă în exces doar ca să-și satisfacă pofta. E o diferență să fii muritor de foame și să mănânci orice, pentru că capacitatea organismului de a absorbi substanțele din ceva este de 20-30% în mod obișnuit. Când ești înfometat, reușești să ridici capacitatea până la 100%. Da? Și atunci, asta era explicația. Știa fiica mea, erau puse la intrare, era ca o măsuță, cum era pe vremuri de telefon, genul ăsta, ceva, era o chestie, un pantofar, de fapt, cred că era. Și acolo se punea plasa unde primea de Crăciun, de Paști, de ziua de naștere, de mai știu eu ce, așa. Bineînțeles, bunica a fost super restricționată și asta a fost o luptă de peste 15 ani cu bunica, dar sunt mai tare ca bunica, n-am ce să fac, așa, datorită vârstei, deși și ai o fire foarte tare, așa, și totdeauna a fost explicație. Nu a fost niciodată pentru fiica mea, asta n-ai voie să mănânci, asta nu e bine sau nu. I-am explicat, chiar dacă nivelul de înțelegere nu era pentru dezvoltarea ei. Dar copiii nu înțeleg că dacă bagi de telepriză o să mori. Ce înseamnă că o să mori? Nu vor înțelege mult timp cu adevărat ce este moartea, uneori nici ca și adulți. Dar, mai ales dacă nu experimentează pe cineva în jur așa apropiat. Dar totuși ei vor reține lucrurile pe care noi îi învățăm și i-am explicat cu mâncarea respectivă poate să dea dureri de burtică sau poate să nu doarmă bine noaptea sau
să fie urâcioasă, supărăcioasă sau să-i vină să plângă, indiferent lucruri de genul acesta. Pe măsură ce a crescut, normal că explicațiile s-au adaptat vârstei, dar aproape invariabil, dacă mergeam undeva și mânca ceva care era nesănătos, ceva se schimba în comportamentul ei și atunci profitam de ocazie și spuneam, uite, vezi, ai mâncat asta se întâmplă, da? Deci nu poți să-l lași pe copil fără explicații, doar să impui niște reguli, da? Eu nu cred în parenting-ul ăsta dictatorial, da? Ăla care este autoritar și cu iubire, ăsta este, din toate studiile, este cel care dă roade, da? Autoritatea era că nu se făceau excepții, decât foarte, foarte rar, dacă eram vizită oricum de la noi acasă, nu? Și cu iubire pentru că erau explicați și pentru că era strâns în brațe și iubită suficient de mult. Chiar ieri mi-a spus fiica mea, care face aproape 18 ani, că sunt cea mai extraordinară mamă din lume și mă gândeam, da, n-ai avut altă mamă. Și i-au zis, nici n-aș vrea altă mamă. Da. Deci se poate lucrul acesta, dar în același timp, întotdeauna am avut alternative sănătoase pentru aproape toate nebuniile care există, întotdeauna. Doar că nu i le-am oferit așa, să le aibă la vedere și să le țineam într-un dulap unde știu că și nu era înălțime cu cifru, da? Erau la nivelul ei, dar erau în dulap ușile închise, nu ca să le vadă și curiozitatea, bineînțeles, să fie. Am avut alternative la Haribo, la ciocolată, la napolitane, totdeauna la sucuri, totdeauna când găseam câte ceva și pentru mine magazinele de pantofi sunt mai puțin interesante ca magazinele de mâncare, mai ales astea naturiste. Și totdeauna am avut alternative, dar nu m-am dus acasă și am zis, uite ce am găsit. Da? Le-am avut și dacă ea a primit ceva, apropo de punga respectivă care era pentru oamenii săraci, totdeauna era un troc, era un schimb. Ea primea o pungă așa și îi dădeam câteva chestii și îi spuneam, uite, asta este în loc de asta. Și era fericită. Pentru ea, faptul că mama, care avea super mare încredere, o iubea foarte mult, îi dădea ceva care spunea că asta este foarte bun, era și colorat, arăta într-un fel, era suficient. Și fiica mea a mâncat ciocolată prima oară la 4 ani și ceva. Nu pentru că ciocolata în sine n-ar fi sănătoasă, ci pentru că cacao se știe că dă agitație copiilor. Chiar cacao este un aliment foarte sănătos și cu putere antioxidantă foarte mare, doar că ciocolățile pentru copii au foarte multe arome, zahăr peste 50% și toate nebunile. Noi aveam alternative, dacă ea o să vrea vreodată, bineînțeles ciocolată, minim 75% cacao, să fie fără lapte, toate astea, că laptele reduce capacitatea foarte mult antioxidant, adică nu mai e un aliment sănătos. Și știu că după ce împlinise 4 ani, am zis, ok, hai că acum ar putea să mănânce și am lăsat o tabletă de ciocolată pe o măsuță care era chiar lângă nivelul, așa pe unde trecea ea prin sufragerie și 3 săptămâni a băgat în seamă pentru că nici ambalajul nu era cu prințese, nu știu ce, da? N-a atras-o și nu s-a uitat și l-am dat a descoperit-o după 3 săptămâni și a zis, mamă, ce e asta? Și am zis, mai e momentul să încep, pentru că deja erau multe petreceri în jur, iar la petrecerile din jur noi mergeam cu suculețul nostru, da, de la Pronat, de exemplu, pe vremea era doar Pronat, nu știu dacă DMU era deschis, acum 17 ani în România. Dar aveam suc presat la rece de mere, din asta mic, primeau toți Teddy, fiica mea era cu sucul, nu o deranja, nu trebuia ei sucul ăla, dacă l-avea pe al ei și îl bea, era în regulă. Într-adevăr, este mult mai greu atunci când sunt frați mai mulți și cu primul poți să faci multe lucruri. Eu n-am experiența 2, 3, 4 copii, dar probabil că al doilea, al treilea ar fi ajuns să mănânce ciocolată mult mai devreme, da? Dacă ajungi să-i dai la primul, ăsta e adevărul. Dar consecvența este extrem de importantă și întotdeauna am zis schimbul. La fel am făcut cu chipsurile. Când am ajuns în general, descoperisem chipsurile de orez, da, care sunt buni și pentru cei cu boală celiacă. Chipsurile de orez erau de la Lidl, cu Chia și nu mai știu ce, că aveau
vreo 4 alimente, acum îmi scapă, pe lângă Chia, da, care erau super ok. 2 lei și ceva punga, nici nu știu cât costă sau cât costă o pungă de chipsuri obișnuite, dar știu că în prima excursie, după ce le-am descoperit, prima excursie cu școala, am luat 30 de pungi la 2 lei, câte era 60 de lei, nu era așa de mult, nu era o vere pe vremea, nici acum. Și am luat pentru toți. Am dat la Diriga, care era de biologie și era și fosta mea pacientă cu mult înainte de a fi diriginta Anei. Și toți copiii au fost super încântați. Ce a contat pentru ei? Faptul că era un aliment care puteau să-l facă cranț în creierul lor, să se audă zgomotul ăla care contează foarte mult, să fie suficient de sărat, să fie gustos, nu conta că era nu știu ce brand de chipsuri sau era acesta. Le-a plăcut, bineînțeles, a fost un super succes și atunci fiica mea și până în ziua de azi este cea care duce cel mai mult la școală alimente, să le împartă copiilor. Odată pentru că așa face educație, nu ai cum altfel să faci educație, nu poți să ajungi la toată lumea. Și atunci ideea e că trebuie să împarți informația, fiica mea și ea e un promotor acum și contează, adică să descoperiți și voi în comunitate ceva și apropo de faptul că considerați copiii voștri că sunt marginalizați într-o anumită măsură, că nu mănâncă la fel, dar poate duceți, uite, 3 pungi de chipsuri fără gluten la școală, să mănânce cu prietenii mai apropiați, să vadă și aceea că nu este mai puțin gustos și copilul nu se va simți că are doar el ceva separat și când ceilalți își deschid pungile lor, ea trebuie să mănânce numai sau el trebuie să mănânce doar din punga proprie. Iar lucrul acesta trebuie început de vreme. E mult mai greu când copiii sunt adolescenți să faci acest lucru. Este mult mai greu când deja au gustat foarte multe alimente nesănătoase și trebuie mai multă perseverență din partea părinților. Acum, legat de să ajungem la subiectul ăsta foarte fierbinte cu mofturile și cu foarte puține legume și fructe. Dacă ați ajuns în etapa în care, clar, nu mănânc decât foarte puține alimente, chiar și în cartea asta este descris foarte, foarte exact, este un plan pe care și eu l-am pus în practică pentru pacienții mei mofturoși. Și se aleg 2 alimente pe care copilul trebuie să le încerce în perioada următoare. 2 alimente care să nu fie foarte diferite față de textura alimentelor pe care ei le mâncau până acum, da? Pentru că textura este extrem de importantă și aici nu vorbim de bebeluși sau de copii mici, vorbim și de copii care să fie mai mari, primară, generală. De multe ori în adolescență ajung să fie deschiși la texturi și la diferite gusturi, dar, de exemplu, dacă le plac alimentele care sunt crocante, putem să alegem ridic, baby carrots de la Lidl, care sunt și bio, da? Dar dacă nu le plac alimentele crocante așa de mult și le plac mai moi, putem să alegem poate un ardei sau o roșie sherry sau altceva care să fie mult. Dacă nu le place verde, nu refuză mazăre, spanac, nu o să le începem cu salată verde, da? Deci trebuie să semene cumva cu ceva ce ei sunt obișnuiți și mănâncă. Și acel aliment trebuie oferit în fiecare seară, timp de 2 săptămâni, doar o îmbucătură. Deci nu trebuie să ia mai mult, doar o îmbucătură, da? O mușcă, cum ar veni. Și acest lucru nu este negociabil. E foarte important fermitatea părintelui și calmul părintelui, da? Acele 2 alimente nu se introduc deodată. De ce sunt 2? Pentru că stabilim din start un plan care să fie pe o perioadă mai lungă de timp. Dacă copilul nu știe ce să aleagă, atunci alege ori specialistul, da? Ori alege părintele un aliment, iar al doilea aliment îl alege neapărat copilul ca să simtă că are și el puterea de decizie. Atunci, în fiecare seară nu există absolut nicio excepție. Copilul trebuie să muște sau să
iau în gură din acel aliment. Nu este deloc cu tehnici de manipulare, de intimidare, de amenințări, recompense, deloc. Se spune, e tehnica când mănânci, când ai mușcat, atunci poți să. În funcție de vârstă, poți să mergi la joacă, poți să te uiți la desene, poți să îți iei telefonul, poți să, da? Deci când, atunci, și fără nicio excepție din partea părintelui. Repet, problema de cele mai multe este la părinți. Și că s-a ajuns în situația asta și ulterior că nu se perseverează și nu se iasă din situația aceasta, da? Atunci copilul poate să vină să vomite, să facă toate, să plângă, să dea cu unul de pământ, iarăși ține de vârstă, de multe. Ideea e că părintele trebuie să joace actorie cât se poate, dacă a vomitat, asta e, nu-i bagi, mai încercăm și mâine, adică să nu creadă că cumva copilul că poate să-l manipuleze pe părinte și într-un fel sau altul renunță părintele. E foarte important. Nu există. Nu există copil care după 2 săptămâni, adică nu există, dar foarte, foarte rar, în care după alea 2 săptămâni să nu-i scadă rezistența și să mănânce așa firesc. Se poate să nu-i placă. După 2 săptămâni, în continuare să nu-i placă, dar să nu refuze. Da. Câte alimente ne mâncăm și noi de multe ori că ne plac, dar sunt sănătoase și știm că ne fac bine, nu sunt cele mai extraordinare. Bun, dar le mâncăm. Așa și copilul, după 2 săptămâni de mâncat în fiecare zi, va avea în continuare acel aliment, nu îi se va scoate din alimentație, dar va fi introdus următorul aliment. Și tot așa, după 2 săptămâni, următorul. În cazurile extrem de rare, în care copilul continuă să vomite câteva zile la rând, în care plânge incontrolabil multe minute în șir, 10-15 minute, în momentul acela trebuie căutat ajutor specializat. Din punctul meu de vedere, nu ține de nutriționist, ar trebui să țină de un psiholog și văzut mai departe, dacă copilul este mic, mai mic, poate să fie un defect de înghițire, atunci se lucrează într-adevăr cu nutriționist specializat sau cu terapeut specializat pe bolile de deglutiție. Deci trebuie investigat mai departe. Dar v-am zis, cazurile astea sunt foarte rare și iarăși dacă sunt, nu știu, dureri foarte mari sau ceva, dacă există, atunci trebuie investigat mai departe. Dar altfel nu există renunțare, da, la acest aspect. Și un lucru care este foarte important și pe care trebuie să-l rețineți ca și părinți este faptul că se discută despre alimentație cu copilul, despre alimentație sănătoasă, nu va duce la tulburări alimentare. Da? Este exact ca atunci când discutați la un moment dat despre fumat sau despre droguri și faptul că discutați despre pericolul drogurilor nu va face dependent pe copil doar discuțiile respective. Da? Deci nu îl va face să acum o să încerc, că mi-au zis că mi se întâmplă orice și eu mă duc acum să mi injectez niște heroină, pentru că am vorbit cu părintele. Deci nu se va întâmpla copilul să aibă tulburări de alimentație de care am vorbit noi mai devreme, care țin de sfera psihiatriei, psihologiei mai mult, doar pentru că noi vorbim despre alimentație sănătoasă. Da? Și trebuie să ținem cont de faptul că există situații în care gustul poate să fie schimbat datorită unor carențe. Și cea mai des întâlnită carență este carența de zinc. Deficitul de zinc schimbă gustul și mirosul. Atunci când copiii nu au suficient zinc, și nu știu câți dintre pediatri cu care dumneavoastră colaborați verifică vreodată nivelul de zinc, eu personal îl verific de multă vreme. E adevărat că și doctorița Kelly Dorfman a contribuit foarte mult la acest aspect, dar și sistemul imunitar este foarte important pentru sistemul imunitar, este zincul.
Și din această perspectivă îl testez iarăși foarte mult, pentru că marea majoritate a copiilor au și probleme de sistem imunitar și răceli dese, repetate și alte lucruri. Atunci trebuie să vedem cum stăm cu nivelul de zinc. Zincul își dă și un gust metalic. Dacă ai prea mult zinc, ai luat prea mult zinc, deci îți schimbă gustul, la fel deficiența, da, contează foarte mult. Și nivelul de zinc seric este ok, se face la orice laborator. Din câte știu, nu este inclus în analizele decontate de casă, dar nici nu este o avere, adică e până la 100 de lei. Am răspuns la întrebarea cum reușim să-i facem pe copii să mănânce mai diversificat. Scopar. Aliment cu aliment. Pași mici, e foarte important. Mamă, părinții au impresia că odată ce au aflat niște strategii, în 2 luni de zile copilul este deja super mâncător. Nu. Ține foarte mult de vârsta copilului și de cât de mult timp a fost selectiv, ultraselectiv, mofturos. Dacă a început cu ani în urmă, o să ia probabil câțiva ani ca să poată să fie mult mai deschis la alimente. Am întâlnit de multe ori situații în care la vârsta adultă ajung mulți pacienți care vin la mine la vârsta adultă, deci nu-i cunoșteam pe vremea când erau copii, și ei declară că de când sunt adulți ajung să mănânce mai multe alimente. De ce? Pentru că social ajung în diferite medii și, ce fain, povestești, ce mănânci, și este câte unul super mâncăcios care numai când îl vezi vine să mănânci și tu, și atunci zici de curiozitate, hai, ce mâncă ăla, hai să gust și eu, da? Nu mai ai acea împotrivire ca și copil. Deci social ajung să mănânci mult mai mult și în momentul când îți dai seama, dar ce am fost, n-am mâncat atâția ani de zile ăsta și încep să-l mănânci, e ceva firesc, da? Pe de altă parte, părinții ajung să pună o presiune foarte mare pe alimentație și pe mâncatul copiilor și ajung copiii să fie așa într-o răzvrătire intenționată, așa, nu ajung să mănânc, tocmai pentru că e foarte important pentru părinte acest lucru. Poate să țină clar și de adolescență, dar lucrul ăsta se poate întâmpla de cele mai multe ori când relația părinte-copil nu este extraordinară și acolo trebuie lucrat și trebuie văzut. Pe de altă parte, dacă toți copiii ar mânca doar pentru că ar mânca orice sănătos, doar pentru că își iubesc părinții foarte mult, n-ar exista copii mofturoși, da? Deci nu e suficient doar să vă iubească. Dar în momentul în care nu este o relație plină de iubire și mai ales părintele nu-i acordă suficient timp copilului așa cum ar trebui și cum ar avea nevoie, da, copilul se va revolta și va atrage atenția asupra lui. Asta e extrem de important. Și cum atrage atenția? Păi în momentul în care te enervezi că n-am mâncat din nou, nu-i acorzi atenție. Îi acorzi mai mult atenție decât atunci când îl trimiți să se joace pe telefon sau îi pui tableta în mână și tu îți rezolvi problemele tale. Și atunci copilul va face orice ca să atragă atenția. Da? Am întâlnit părinți care clar nu le plăcea deloc să gătească, deloc. Și atunci tot ce se putea era comandat. Dacă l-ai crescut pe copil ani de zile cu mâncare comandată, care e firesc, tot ce vine din Horeca trebuie să fie super gustos. Nu o să vină o mâncare făcută, nu știu cum, ca la mama acasă, care și aia e gustoasă, dar ai foarte multă iubire și acolo simți altceva. E întotdeauna mâncarea de la mama, de la bunica, chiar dacă nu are, nu știu, câtă sare sau alte condimente mai puternice, ea are foarte multă iubire și se transmite lucrul acesta. La fel și bucătarii contează foarte mult cum gătesc. Dacă tocmai ce s-au enervat în bucătărie și gătesc acolo cu ură, mâncarea nu va fi gustoasă. E super important. Da? Deci un copil care a fost crescut foarte mult cu mâncare din afară, care trebuie să fie stimulantă din punct de vedere al papilelor gustative, ăla nu va aprecia și va fi mult mai greu și mai ales ca și adult să ajungă să mănânce mâncare
făcută în casă. Da? Aici văd preponderent la bărbați, femeile săracele de ele trebuie să suferă mult pentru bărbații ăștia care au fost crescuți de mamele lor, care n-au vrut să gătească. Și mai rău este când femeile nu vor să gătească deloc și ajung ele la rândul lor mame și copiilor ce vor crește, da? Când va începe diversificarea. Da? Deci nu vreau să le blamez pe mame, cum toate trebuie să fie super bucătărese. Mi se pare important să fie super descurcărețe. Adică poate să găsească o bunică, o mătușă, pe vecina, oricine, pe care, da, să plătească mai mult decât, mai bine, adică nu mai mult, mai degrabă, asta e termenul, mai degrabă decât să plătească firma de catering, da? Deci să găsească pe cineva care să facă mâncare de casă, ok, nu le place, nu li se potrivește, nu trebuie să fie bucătăria pentru toți, se întâmplă tații să gătească, da? Dar trebuie să te descurci ca și mamă și să găsești o alternativă pentru copil. Deci tu spui că în industria Horeca și preparatele de restaurant au un anumit specific, au ceva adăugat Da. în ele pentru a fi Marea majoritate, bineînțeles că nu toate. În ziua de azi s-au mulțit show-urile de culinare foarte mult. M-am uitat la foarte puține. Ideea e că oamenii vor, noua normalitate este tot timpul să schimbăm ceva, da? Să schimbăm, să fie altfel, să arate altfel, fusion cooking, să combinăm nu știu câte bucătării. Dar ideea e așa, că toți ne vom reîntoarce la alimentele din copilărie. Nu le mai ține minte gustul, nici la 20, nici la 30, nici la 40, nici la 60 de ani nu le mai ține minte gustul, ne ține minte amintirea pe care ne-a creat-o atunci când am mâncat acest lucru. Și amintirea din copilărie este de obicei fără griji, cu multă iubire, n-aveai nicio grijă, erai bine și de aceea, de exemplu, eu am creat intenționat niște amintiri legate de mama mea și de fiica mea. Mama mea gătind ea supa de teței, că na, suntem din Banat, și fasole, tot ce este cu fasole uscate, fasole frecată, ciorbă de fasole, iahnie de fasole și clătite. Sunt convinsă clar că știind că mie îmi place mai mult să gătesc decât mamei mele, le-aș fi făcut probabil mai gustoase decât ea, dar nu asta era important. Nu era o competiție cine gătește mai bine, era doar crearea unor amintiri. Eu nu le-am gătit niciodată. N-am făcut supă de tețe niciodată, n-am făcut fasole frecate niciodată, n-am făcut clătite, cred că o singură dată dintr-un premix pe care l-am primit, fără gluten. Deci nu am făcut aceste lucruri în mod intenționat pentru ca fiica mea să-și aducă aminte de acele alimente pe care le gătea bunica. Mi se pare extrem de important și lucrul ăsta puteți să-l faceți și voi și trebuie să vă gândiți voi și vă, ca și adulți, de anumite alimente pe care le mâncați cu mare plăcere în copilărie. Da? Și dacă noi vom cumpăra aceste alimente, revenind la Horeca, nu va fi tot timpul mâncare la fel. V-am zis, în primul și în primul rând, pentru că ține de starea bucătarului cum a gătit. Iar când o bunică gătește pentru nepoți, întotdeauna este plină de iubire. Poate gătește pentru adulți, poate să nu fie, dacă e supărată pe ei, dar pe nepoți nu e supărată niciodată o bunică. Iar Horeca, iarăși, nu vreau să blamez în totalitate. Eu știu clar restaurante, inclusiv în Timișoara, unde ingredientele sunt de super bună calitate. Știu de unde se aprovizionează și sunt foarte puține. Și atunci pot să le recomand, dar nu știu în București, recunosc. Contează foarte mult să identificați, să știți unde se poate mânca cât mai aproape de ceea ce ați, ca și calitate, de ceea ce ați avea acasă și da, acolo nu se poate comanda. În rest, da, și noi mâncăm la restaurant, dar nu foarte des, ca și familie. Și mâncăm foarte mult când călătorim, e suficient, că așa călătorim mult, dar trebuie să înțelegem, mai ales Horeca în România, pentru faptul că are niște prețuri foarte mari, se lovesc de niște legislație foarte grea pentru ei, pentru supraviețuire și nu vor putea face rabat la
salariul contabilului, la salariul ospătarului, la salariul bucătarului, la cât dorește și patronul să-și ducă acasă, la chirie, la ce va face rabat, exact la calitatea alimentului, da? Și eu am ca și pacienți bucătari din șefi, bucătari din diferite restaurante sau de la mici locații sau de la langoșerie, de exemplu, da? Știu cum gătesc și știu cum schimbă uleiul odată la 3 zile, ulei la friteză și se fac sute până la mii de porții. Multe lucruri de genul sau cum se Vezi, mi-a dat un ospătar, care era ora 12, era un restaurant nou deschis de câteva săptămâni și m-am dus cu colegele mele nutriționiste acolo să mâncăm și l-am întrebat ce are la fel întâi, ce supe și a zis, le-am terminat. Păi da, 12 și un sfert, cum le-ați terminat? Păi, le-am dat pe toate ieri și n-am mai rămas pentru astăzi. Și am zis, dar cum n-am mai rămas? Nu se gătesc în fiecare zi, face o dată la 3 zile. Mi-am zis, mamă, era nou angajat probabil, deci nu știa cum merge treaba și să-ți spună. Ce să nu spui. Da, ce să nu spui, da? Deci, ideea e cu cât ești mai prietenos și pui mai multe întrebări, cu atât te afli mai multe, da? Deci, da. Și eu am mai avut, am mulți pacienți din București, de multe ori mănâncă, wow, super, super nasol. Foarte multe fast food-uri, adică alimente gătite super rapid. Și gândiți-vă câți copii mănâncă cartofi prăjiți dintre ai dumneavoastră sau fără gluten, nu? Da? Eu n-am gătit cartofi prăjiți, de exemplu, acasă niciodată pentru fiica mea. În schimb, mi-am făcut cartofi fierți în coajă de ieri. Astăzi, când erau deja răciți, i-am tăiat în formă de cartofi prăjiți. I-am făcut rapid într-o tigaie cu puțin ulei. E clar că au absorbit mai puțin ulei. Sau la cuptor, sau la air fryer. Ăștia sunt cartofii prăjiți pe care știe fiica mea. Deci se poate. Există alternative, există, datorită internetului, avem acces la ultimul avion care am zburat, am uitat la emisiunile lui Jamie Oliver, n-am mai văzut de peste 15 ani. Foarte multe. Erau cum să gătești în 5 minute sau cum să gătești, nu 5 minute, cum să gătești cu 5 ingrediente, cum să gătești cu alimente din cămară. Păi e super simplu. Te mai uiți la Jamie, îți vine să mănânci direct tot ce vezi acolo și ți se pare foarte ușor să gătești. Jamie care are resurse de-astea rapide. Foarte, foarte rapide. Ingrediente exact, comune, care se găsesc peste tot. Doar că nu durează 5 minute. Nu durează 5 minute. Și zic, da, durează 5 minute după ce le-ai spălat, le-ai curățat, da. După aia, da. Trebuie să ai pe cineva în bucătărie, ajutător, da? Și după aceea durează puțin. Da. Dar cât de valoroase sunt alimentele făcute în casă? Extrem de valoroase, congelate, puse la borcan, exact cum făceau bunicii pe vremuri, așa facem și noi, adică cămara noastră e plină de tot felul de conserve făcute de noi. La fel, avem alternative, uite, mie îmi place DME și totdeauna l-am ridicat în Slăv pentru care secțiunea de DME bio cu borcane, conserve de alimente semi-preparate și orez de diferite feluri și sunt variante fără gluten și mai noi au destul de multe care să spună foarte clar că sunt fără gluten, dar pentru voi nu trebuie să fie, nu e suficient fără gluten, trebuie să aibă mai mult de atâta. Da, dacă sunt etichetate fără gluten. Dacă sunt etichetate cu spic, dar altfel marketingul este în ziua de azi, fără gluten, să nu cădem în capcană, mai ales pentru cei noi în comunitate, să nu cădem în capcana marketingului, că fasole fără gluten și lucruri de genul acesta fără gluten, că e o chestie. Da, dacă sunt etichetate fără gluten, ar trebui să fie sub 20 de ppm, adică să fie sigure și pentru noi. Dar, într-adevăr, sunt anumite alimente care nu permit etichetarea și nici certificarea, cum este făina fasolea uscată. Da. Și n-ar trebui, pentru că nu e. Dar n-ar trebui nici contaminate polinate. Exact. Aici ar fi exact. O variantă. Întreabă cineva de variante de făinuri fără gluten sănătoase. Avem aici o întreagă. Mai multe decât alea cu gluten, că am mai vorbit odată de. Deci,
Iarăși, ca și resurse, pe lângă cărticica de ghid de nutriție, care are toate informațiile. Deci chiar am primit acum de Paști, am primit la mai multă lume pască fără gluten, cozonac fără gluten. Am primit oriunde la mănăstire sau în altă parte, tot cu cineva fără gluten și se gândește să-mi dea și mie, cât de bune sunt, nici nu pot să-mi dau seama că Făcute în casă? Făcute în casă și nu cu premixuri. Premixul nu mă refer că sunt amestecate 3-4 tipuri de făină, ci premixuri care să mai aibă diferit aditiv și potențiator de creștere și alte. Deci făcute rețete clasice în care au înlocuit făina cu gluten cu făină fără gluten. Da? Un amestec de făinuri fără gluten ca să le echilibrăm și din punct de vedere al amidonului, raportul amidon-proteină. Un cozonac integral, că am primit un cozonac integral atât ai. Nu trebuie să fie ca și ăla așa. Adevărul că mie nici nu-mi place la care, banat, se mănâncă baghi, este mai mic, adevărat. În Moldova se mănâncă mai pufos, da? Pentru mine nu e problemă că este mai mic, tot nu pare foarte crescut. Iarăși ține de așteptările pe care le avem și de acceptarea. Și ce prioritizăm. Ce prioritizăm, asta este super important, da? Aspect versus. Da, adică, din punctul de vedere și aspectul era foarte ok, dar gustul era incredibil de bun, incredibil, foarte bun. Se poate. Se poate, doar că, nu. Deci avem foarte multe făinuri fără gluten. Foarte multe făinuri fără gluten, de la orez, hrișcă, quinoa, mei. Meiul este foarte bun. Mă mai gândesc de porumb. De mazăre mai avem. Aici, când vorbim de partea mai mult de proteine, dar nu ajută așa de mult ca să facă elasticitate, da? Că oricum glutenul cel care dă elasticitate, dar merge doar ca să îmbogățești proteic. Păinurile din leguminoase, de mazăre, linte, așa mai departe. Dacă ați merge și vă recomand, uite, poate comunitatea celiacă face o excursie în Asia odată. Noi suntem fani Asia, ne-am întors din Hong Kong. Mamă, se mănâncă la orez în toată Asia, totdeauna slăbești. Cea mai bună dietă de slăbit în Asia, o lună jumate și se vezi cum vii tras printr-un inel. Facă ea de toate din orez, de toate, mochi. Da, mochi este din făină de orez, glutinos, unele chestii foarte ciudate pentru noi ca și consistență. Dar poate să facă orice. Ea n-au folosit istoric făina de grâu și de cară, da? Sau de orz, cum este la noi în Europa, de exemplu, și au făcut nenumărate alte preparate din orez preponderent, și cu fasole roșie foarte mult, și cu soia foarte mult, și super gustoasă, deci se poate. Nu știu, făina de soia, da. Deci avem în ghidul de nutriție, avem o listă cu. Avem și voi aveți pe site-ul vostru toate informațiile da. Sigur, trebuie să le aveți. Cum asimilăm fierul și acidul folic? Cred că mergem pe fierul, cum asociem alimentele. Da, deci fierul îl asimilăm în prezența vitaminei C, e foarte important întotdeauna când se mănâncă alimente bogate în fier și noi o să le numerăm că se găsește în ziua de azi, dar nu întrebăm pe ChatGPT, că ChatGPT nu este foarte bun, da? Căutăm surse, articole științifice, da? Sau USDA, de exemplu, database, bază de date a asociațiilor de nutriționiști din lume, da? Cum e America, Anglia sau așa, poate să ofere clar liste cu alimente. Dar simplu, fierul se găsește pe lângă tot ce înseamnă carne roșie, frunze verzi. Astea sunt așa două reguli foarte simple, dar se găsește în multe fructe și în leguminoase și așa. Dar împreună cu vitamina C, adică orice salată de frunze verzi trebuie să aibă lămâie peste sau limonadă lângă sau un supliment de vitamina C, deci ca să ajute la absorbția fierului.
Când e vorba de acid folic, acolo trebuie să vedem să nu existe mutația MTHFR, care trebuie făcută, e o genă, e o analiză genetică, se face odată în viață. Așa trebuie să vezi dacă nu ai acest deficit prin care absorpția ta scade până la 30%. Deci trebuie să știi ce formă de mutație ai și ce formă de folat. Trebuie să iei niciodată acid folic, pentru că acidul folic este forma sintetică, se leagă de receptorii de folat și dă impresia organismului că a venit ce trebuie, dar n-a venit ce trebuie. Și există tulburări și situații în care fierul nu se absorbe sau folatul nu se absorbe și aia trebuie investigat. Deci trebuie făcute analize specifice. Atunci când se face MTHFR-ul, eu dau și folatul seric și folatul eritrocitar, să vedem, este în eritrocite, este în sânge, este mutația, da? Ca după aceea să vedem conduita mai departe. Și folatul se găsește în leguminoase foarte mult și în frunze verzi, deci împuși două dintr-o salată întotdeauna. Împuși mai multe vitamine și minerale dintr-o salată. Iar la fier poate să existe deficite de transport, nu doar de absorpție, poate să existe cauze de eliminare, mai sunt diferite sângerări sau menstruații abundente sau toate lucrurile astea trebuie investigate. Nu e așa un răspuns foarte simplu. Da, mai era întrebarea cu cum combinăm alimentele. Asta am mai zis la întâlnirile ARIG în trecut, dar pentru cei care nu au participat, reamintesc. Este o anumită, nu știu cum spun, o tendință, scapă cuvântul, credință așa în domeniul ăsta, că în domeniul ăsta nutriției, că alimentele trebuie combinate într-un anumit fel. Și așa am crescut și eu citind aceste cărți acum 27 de ani. Și primii ani de practică la cabinet, așa am crezut, vedeam pacienților diferite tabele cum să combine alimentele, până când mi-am tot pus diferite semne de întrebare. Apogeu a fost în 2016, când, mergând la Washington la conferință și după aceea să fac practică la una dintre cele mai numite clinici, mâncam de toate, și fructe, și leguminoase, și cereale, și totul la un loc. Bine, evident că nu în aceeași farfurie, da? Dar la o masă mâncau de toate. Și am tot pus în întrebare, măi, dar ăștia, de ce nu disociază americanii așa de mult cum disociază europenii? Că preponderent în Europa era acest aspect. Și a culminat când m-am dus la Berlin, la conferința VegFest, conferința vegană, unde unul dintre cei mai în vârstă speakeri avea peste 75 de ani și era super în formă și era una de 78 sau aproape de 80. A ținut o oră și partea lui și super coerent și așa. Era un biolog, îmi scapă acum exact ce specializare avea. Dar ulterior m-am dus și l-am întrebat în privat, exact legat de combinația alimentelor. El fusese crescut, ca și mine, dar cu mult mai mult timp în urmă, cu aceeași convingeri că ar trebui alimentele să fie combinate într-un anumit fel. Și a zis că toate studiile pe care el le-a făcut au demonstrat că nu trebuie să fie alimentele combinate într-un anumit fel, ca să poată să se absoarbă sau că se pot împiedica unele pe altele în absorpție. Și totuși, regula care rămâne este atunci când ai probleme gastrointestinale, chiar nu poți să le mănânci pe toate deodată la un loc și ar fi bine. Da? Alimentația simplă, simplitatea pe care aveau părinții mei, da? Când erau tineri sau bunicii sau străbunicii, da?
E foarte importantă. Mesele astea super copioase cu aperitiv, felul 1, felul 2, deserturi de mai multe feluri, nu au ce să caute în alimentația obișnuită. Nu există varianta asta, din punctul meu de vedere. Acolo trebuie să avem grijă să nu combinăm. Da? Și toți pacienții mei știu că de Crăciun, de Paști, toate sărbătorile astea nu mănâncă nu știu câte feluri de aperitive și toate celelalte. Ori mănâncă aperitive și s-au terminat, ori mănâncă felul 1, felul 2, ori mănâncă un fel și, nu știu, cozonac sau prăjitură. Deci trebuie să nu pui presiune prea mare pe tubul tău digestiv să se ocupe cu prea multe. Este exact ca și copilul care merge la școală și în aceeași sală de clasă face și mate, și română, și bio, și fizică. Și el trebuie la final să dea și un test. Și evident să iasă și cu notă mare, da? Adică și tubul nostru digestiv să absoarbă maxim din tot ceea ce a primit și să aibă și un scaun perfect la timp și evident noi să dormim super odihnitor. Nu avem cum, da? Atunci, simplu. Revenim. Alimentația simplă, întotdeauna plină de alimente de origine vegetală. Aici sunt atât de multe studii în ziua de azi care să susțină alimentația de origine vegetală, care să fie preponderentă, iar pe lângă ea să fie parte de carne, parte de pește, partea de lactate pentru cine poate să tolereze, da, ouă. Deci astea vin în completarea alimentelor de origine vegetală. Evident, copiii mofturoși nu le vor bea pe asta, dar dacă nu-i văd pe părinți, revenind la modele, dacă nu-i văd pe părinți mâncând așa preponderent, cum o să poată copiii să mănânce? Și ca să vă dau un exemplu, fiica mea, evident, de când a intrat în adolescență pe la 13 ani, a început să comenteze, iar mâncăm salată, iar mâncăm legume, iar din astea și o perioadă destul de lungă de timp erau comentarii la fiecare, dar am zis, fermitatea e importantă, de mâncat trebuia să mănânce, dar de fiecare dată când pleca în vizită la cineva sau mergea într-o excursie, venea și îmi spunea acasă, păi mama, cum pot ăștia să nu mănânce legume deloc? Nu este ceva să nu servească deloc legume. Atunci îți dai seama că ceea ce ai învățat pe copilul tău a dat roade. Doar că e un radio care câteodată nu vrei să-l auzi și n-ai cum să-l închizi. Și mai ales asta înseamnă copilul adolescent. Multe lucruri, o muzică pe care n-ai vrea să o asculți și comentarii de foarte multe feluri, doar legate de alimentație și trebuie să știi că e firesc cu vârstei lor să nu bagi în seamă și să nu lași după ei. Da? E foarte important să continui. Pe binele lor, adică eu de teori explic și în continuare explic fiicei mele, v-am zis și ea explică mai departe și na, contează foarte mult. Ce ajută cel mai mult la refacerea intestinală? În primul rând, care este problema intestinală? Și dacă problema este cauzată de ceva alimentar preponderent, da, dar poate să fie cauzată de emoții, de multe alte lucruri, dacă este cauzată de ceva alimentar, trebuie clar eliminat acel aliment. E super important. Sau acele alimente sau acea grupă de alimente. Da? Deci, întrebarea cu care rămăsesem datoare era cum se reface echilibru intestinal. Și a patra oară, și sper că nu se mai întrerupe deloc, când spun același lucru care este foarte important pentru comunitatea celiacă, faptul că studiile au arătat că adolescenții au o aderență foarte mică la dieta fără gluten. Și atunci, dacă se consumă alimentul care este iritant, care este vinovat pentru, și aici nu vorbim doar de gluten, vorbim în general, dacă se știe că ceva nu face bine și totuși continui să-l consum periodic sau ocazional, de exemplu în cazul cu unei persoane celiace, și ocazional și rar poate să fie o problemă, da? Dar când, în general, deci când nu ai eliminat de tot alimentul incriminat, este firesc că nu are loc vindecare intestinală, da? În cazul în care nu vorbim de boală celiacă, da? Și nici nu vorbim despre gluten în relație cu boala celiacă, vorbim de alte alimente sau de sensibilitate non-celiacă la gluten sau lactate sau tot este nevoie de o perioadă de luni de zile, dacă sunt
cazuri fericite de săptămâni în care alimentul sau alimentele sau grupa de alimente trebuie eliminate complet pentru ca să poți permite intestinului să se refacă. Da? Este ca și cum este chiar o glumă așa spusă între medici. Atâta timp cât tu ții măsuța de cafea aproape de genunchi, știi, fiată când te ridici, tu tot dai cu genunchiul în măsuța de cafea, e firesc că nu se va vindeca genunchiul, dar dacă tu muți măsuța mai încolo, nu o să se... Îi dai timp genunchiului să se vindece, da? Deci asta în primul și în primul rând trebuie eliminat alimentul incriminator și revenind la mofturile copiilor, da, în prima etapă sau primul lucru care trebuie făcut, trebuie eliminate alimentele nesănătoase din dieta copilului. Până să introduci tu ceva nou, trebuie să elimini cele care sunt nesănătoase. Și după aceea, refacerea intestinală este un proces foarte amplu și de lungă durată, dependent de problema de bază pe care o are persoana respectivă. Și cum vorbeam și în pauză, trebuie răbdare, pentru că poate să dureze de la luni de zile până la ani până se reface. Și înseamnă alimente vegetale, minim 40 diferite pe săptămână. Și aici trebuie numărate, da. Copilul Verde Copilul Verde cu care chiar am colaborat ani de zile. Am scos niște cărți pentru copii mofturoși, chiar vi le recomand, cu Flinty, Fliușcă, așa, și ei aveau un fel de așa, tabele mai mari cu magnezi de pus pe frigider, cu alimente pe diferite culori, fructe și legume, și acolo puteai să bifezi sau să pui diferiți magneți colorați cu ceea ce mănânci. Deci, pentru copii sunt multe variante, dar pentru adulți e suficient să-și noteze într-un carnețel ce mănâncă și să numere la sfârșitul unei săptămâni câte alimente de origine vegetală mănâncă. Și eu să vă spun că mai mult de 15, marea majoritate, nu mănâncă. 15 ar zice chiar de bine. Unii pot să mănânce doar 7, 8. Da? Deci până la 40 e ceva. Nu vorbim de cantitate mare, că trebuie să mănânci tone, dar trebuie să mănânci minim 40 diferite. Când e vorba de cantitate, proporția, după cum am zis mai devreme, ca și volum, nu ca și greutate, trebuie să fie mai mare în comparație cu alimentele de origine animală. Pentru că așa se hrănesc bacteriile bune din intestin și de ele depinde sănătatea noastră intestinală, sănătatea sistemului imunitar, sănătatea creierului, a pielii, a tot ce vreți din organismul nostru, ține de microbiota intestinală și de echilibrul intestinal. În afară de alimentele de origine vegetală, există diferite suplimente care le recomand doar în funcție de situația fiecărui pacient. Nu ar fi de luat așa poți dai bani foarte mulți pe suplimente pe care nu le absorbi deloc. Și de cele mai multe ori pentru cei care au probleme gastrointestinale, nici nu are rost să ia, nu știu, fier și poate folat sau alte, dacă tot era vorba despre ele, câteodată nici vitamina D, pentru că nu se absorb. Sunt așa niște distrucții la nivel intestinal, adică peretele este afectat, încât, mai ales, de exemplu, la cei cu boală celiacă, încât nu are loc absorpția. Și e clar că este deficit, dar pe măsură ce repari intestinul, va putea să crească absorpția și în final poți să dai suplimentele dar trebuie răbdare. Răbdare și timp. Evident, există probiotice, dar și acestea trebuie date specific în funcție de problemă, în funcție de studiile care s-au făcut și sunt multe în ziua de azi, la fel cum sunt foarte multe suplimente de probiotice și multe dintre ele sunt frecție la picior de lemn pentru că nu conțin dozele potrivite, nu conțin lipinile care să facă ceva, dar se numesc probiotice.
plus că pot să-ți deregleze flora intestinală aducându-ți mai mulți lactobacili, de exemplu, decât ai tu nevoie, că tu poate stai foarte bine pe partea asta. Sau pot să-ți aducă mai mult bifido, da? Decât ai avea nevoie. Deci poate să fie puțin mai complicat, trebuie niște teste de disbioză intestinală care trebuie făcute, deci sunt multe. Nu e un răspuns simplu, dar ideea e că trebuie să vă dați bătut și pentru că, de exemplu, m-am ars aici la o candelă, aducând după înviere acasă candela respectivă, am seama că era fierbinte când am atins-o în mașină. Nu contează, sincer. E doar un semn care o să treacă, nu știu, o săptămână, două. Deci nu e așa de important. Și dacă mi-a rămâne semn tot restul vieții, nu e important. În schimb, tot ce ține de sănătatea intestinală este crucial pentru sănătatea noastră și e super, super important și acolo trebuie să dăm atenție maximă și răbdare și să rezolvăm problema. Absolut. Cum ne organizăm să mâncăm sănătos și variat? Cum ne organizăm? Nu știu, mie mi se pare așa de firesc după, am zis, 27 de ani de mâncat sănătos. Cum să ne organizăm? Căutând în primul rând sursele care să fie bune de urmat, da? Pentru că, unu, ChatGPT-ul nu este un companion foarte bun și poate să dea multe răspunsuri eronate, da? Deci nu vă luați după el. Doi, există asociații de toate felurile și de nutriție care pot să vă dea sfaturi. Nu vă luați după, habar n-am, diferiți specialiști în marketing, mai mult decât în domeniul de nutriție. Clar, vă recomand să vă înscrieți în asociație NARIC, da, și să primiți beneficiați de la FEDE de toate informațiile pe care le au și ghidul de nutriție pe care l-am făcut și conferințele la care participă, seminariile care le pun la dispoziție, nu doar cu mine, și comunitatea în sine poate să vă ofere foarte multe informații. Deci bazați-vă pe cei care au deja experiență și știu și vă pot îndruma de unde să luați informații, cum să vă organizați. Pentru că e ca și cum m-ați întreba, acum m-am mutat la un apartament și nu știu cum să-mi fac mobila de bucătărie. Organizați-vă încet, cu răbdare, v-am zis, să mergeți la DMS și să vă luați alimente bio de acolo. Căutați surse pentru legume, fructe, carne, ouă, brânză bio. Dacă nu aveți ca și resurse financiare foarte mulți bani pentru, din păcate, alimentația sănătoasă în ziua de azi nu este ieftină și nu ar trebui să fie așa, atunci prioritizați exact alimentele care sunt cele mai consumate în familie. Alea trebuie să fie de cea mai bună origine. Dacă mâncați spanac o dată la 3 luni, nu contează dacă a fost crescut bio sau nu, da? Dar dacă mâncați, nu știu cum am întâlnit, brocoli, copii mai rari, adevărat, care să mănânce brocoli foarte des. Ok, dacă mănâncă foarte des, atunci trebuie să fie de cea mai bună calitate, da? Tot în ghidul de nutriție am scris, apar acolo alimentele care sunt obligatoriu să fie organice și care nu trebuie să fie organice. Și ghidul a fost scris acum peste 2 ani de zile. În fiecare an, cei de la EWG, Environmental Working Group, .org, EWG.org, ei, cum îi zice, nu listează, actualizează. Ei actualizează lista cu Dirty Dozen, 12 cele mai pesticizate legume și fructe, și la fel cu, nu mai știu cum sunt cele clean, care sunt cele mai curate. Da? Dacă o regulă foarte, foarte simplă e
tot ce crește în pământ, rădăcinoase, tubercule, nu ajung să aibă așa de multe pesticide cum au cele de la suprafață. Asta înseamnă frunzele și toate fructele, cădovecelul e fructul, roșia la fel, da? Ardeiul, da? Deci tot ce este la suprafață va înmagazina mult mai multe pesticide decât ce este sub pământ. Da? După aceea, ar fi bine, apropo de, nu știu, de dulciuri și de alte mâncăruri, alimentele care nouă ne plac sau ne dau un confort emoțional, că trebuie să acceptăm faptul că mâncarea nu doar că este hrănitoare și că ar trebui să o mâncăm pentru că ne hrănește, o mâncăm și din confort emoțional. Atunci noi avem obligativitatea față de noi înșine să nu băgăm gunoaie în noi. Eu nu pot să dau bani pe ceva care știu sigur că îmi va chinui tubul digestiv și ulterior corpul. Și pentru asta cred destul de greu mental peste ceva care mi se servește și știu că e foarte nesănătos, de aia aleg numai mănânc și plăcinte. Uite, azi, de exemplu, știu că vorbesc unei comunități de boală celiacă, dar să vă dau un exemplu. În București este o brutărie unde se găsește plăcintă grecească cu brânză și spanac făcută cu ulei de măsline, nu cu margarine și cu alte cele. Da, adică poți, în Grecia, când mergem de fiecare dată, nu cumpărăm de la orice plăcintărie plăcinte, numai de unde fac cu ulei de măsline. Și asta înseamnă să sapi mai adânc, să întrebi, să salivezi de multe ori, să te duci să întrebi și să afli că nu ce trebuie și să închizi ușa și să pleci și să copilul zice, dar nici aici n-am luat și zic, nu mama, nici aici las că găsim la următoare. Deci știm exact unde în Tesalonic cumpărăm, unde cumpărăm la mare, unde mergem. Deci, da, presupune anumite frustrări, dar când știi care este ținta pentru care tu îți dorești într-un anumit fel, el mi se pare atât de greu cum mi se pare altora, da? Pe de altă parte, un părinte care este foarte copleșit de o situație emoțională, nu știu, certuri cu soțul, mai vine soacra, la serviciu se întâmplă nu știu ce, am mai descoperit și copilul care are boală celiacă. Este o presiune psihologică, emoțională atât de mare, încât mama abia va aștepta, sau poate tatăl, da? După ce doarme copilul, să dea iama în dulapul cu toate nesănătoșenile care îi vor da acea satisfacție pe care o dau și drogurile, exact pe aceeași cale, va merge în creier, pe aceeași cale a neurotransmisătorilor, va merge acea plăcere și acea senzație în creier, doar că stimularea este mult mai mare la un drog versus de la mâncare, dar știm că drogurile nu sunt bune și atunci, nu știu, o ciocolată cu ce cremă o să pară că e nebunie și inofensivă, dar nu este inofensivă. Creează dependență și dependența cea mai mare din lume este de zahăr, nu este de diferite droguri. Și trebuie să accept că este o problemă. Trebuie să accept că am nevoie de ajutor, de o prietenă, de o comunitate, de un psiholog. Am nevoie de ajutor ca să ies din acea problemă. Am nevoie să, nu știu, să-i pun limite la soacră, să discut foarte deschis cu soțul, să accept boala copilului. Deci trebuie să fac niște schimbări reale în viața mea. Și aici sunt studii destul de multe care sunt făcute. Am făcut și un curs pe tema asta de medicină și spiritualitate. Și sunt studii care au arătat că oamenii care sunt credincioși într-o anumită religie, nu s-a specificat specific cu o anumită religie, dar cei care sunt credincioși într-o anumită religie, care se roagă, sunt oamenii care acceptă mult mai ușor diagnosticul, boala și în același timp și vindecarea. Da? Este extrem de important acest lucru. Și atunci e nevoie, în loc să ne tot frustrăm și să mâncăm diferite alimente nesănătoase, e nevoie să acceptăm
ne rugăm și iubește, nu? Ar fi, dar am citit Mhm. cartea, recunosc, și nici filmul nu l-am văzut. Da? Nu este simplu, bineînțeles, e un proces care durează mult timp și de aceea e nevoie de comunitate, adică oamenii care se întâlnesc cu alți oameni care au aceeași problemă și spun aceleași probleme, acești oameni ajung să fie mai, în timp, mai fericiți. La fel cum cei care slăbesc, obezitatea este o boală și este o boală recurentă de cele mai multe ori. Și cei care merg în comunități unde sunt alți obezi și care trec prin aceleași probleme au șanse mult mai mici să devină recurentă problema lor. Da? Deci de aia comunitatea RIG este super importantă, mai ales pentru noi veniți. Am aici o întrebare la care cred că poți răspunde repede. Puteți recomanda analize care determină încetinirea metabolismului? În primul rând mă gândesc la tiroidă. Asta e prima care trece prin minte. Când e vorba de încetinirea metabolismului și ulterior, tot ce ține de stres, cortizol crescut, pentru că toți hormonii sunt în balanță și influențează unii pe alții și cortizolul în mod indirect va încetini metabolismul, tot ce ține de nivelul de zahăr, insulina un alt hormon, hormonii se influențează unii pe alții, dar va influența la un dat și tiroida, și cortizolul, deci și nivelul de zahăr contează. Deci ca și analize, în primul rând, TSH, Ft3, Ft4, astea sunt minim de făcut. Cortizolul, din păcate, seric nu e relevant, cel salivar trebuie făcut în mai multe momente ale zilei. Există unele laboratoare care testează mult mai eficient. Asta rămâne de văzut efectiv, dar 100% și ficatul este implicat, bineînțeles, în încetinirea metabolismului, tot ce ține de analiză de ficat, transaminaze, gamma-GT, multe care pot fi implicate. Dar nu e un răspuns simplu. Ultima întrebare în această seară, pofta de dulce. Pofta de dulce. A venit recent acum. Pofta de dulce. Pofta de dulce și am pofta de dulce, bineînțeles, mai ales dacă mă supără o situație și mă gândesc, ce bună e o chestie care să-mi dea atunci, pe moment, ai nevoie de o balanță. Întotdeauna când, nu știu, este ceva negativ, vrei să vii cu ceva pozitiv ca să echilibrezi balanța. La fel, exact la fel se întâmplă și atunci când cineva ia un drog, că e zahăr, că e alt tip de drog, da? Sau că fumează, va primi ceva, o stimulare foarte mare, iar corpul va veni cu ceva contra ca să-l aducă la echilibru. Da? De aia, după ce ai urcat așa pe vârf, după aceea te simți vai și amar și ai nevoie din nou, că așa se creează dependență, ai nevoie de următoarea doză ca să poți să ajungi măcar la nivelul la care erai înainte de a lua prima doză de zahăr. Da? Asta este problema. Urci, nivelul de dopamină, serotonină, ești super bine și după aia cobori mai rău decât erai înainte. Dar tu vrei măcar acolo unde erai bine, unde erai înainte să fii, că era mai bine decât ești după. Și cu cercurile astea vicioase se creează dependența. Atunci, eu ce fac? N-am la îndemână decât variante sănătoase. Am acasă, și asta de nenumărate ori, am acasă câteva rasteluri de ciocolate. Toate sunt fără lapte, toate sunt minim 65% cacao. Cu cât are mai multă cacao, clar va avea mai puțin zahăr. Am de la variante de, o să înceapă să-mi plouă în gură, dar cu ulei de măsline, cu mentă, cu preferatele și cele mai sănătoase sunt variantele cu alune, cu migdale, cu fistic, pentru că vin și cu alte grăsimi sănătoase în plus, sau cu fructe uscate, liofilizate, cu zmeură. Mamă, ce de la de au niște zmeură în ciocolată neagră de vis. Deci, atât timp cât ai alternative foarte bune, poți să mănânci. De ce să nu mănânci? Cantitatea de zahăr va fi foarte mică, tu ai nevoie de
nu știu, de combinația care este acolo, apropo de ciocolată, da? Poate alții au dependență de diferite prăjituri. Când vorbim de prăjituri, vorbim de un amestec de făinuri, sunt fără gluten, de grăsimi, destul de multe, de zahăr. Deja vorbim de o combinație destul de mare. Făinurile vor fi preponderent zahăr, adică așa va resimți organismul. Zahăr care mai este adăugat sau diferit locuitor de zahăr, dar tot ca și zahărul va simți organismul, va fi o cantitate mare de zahăr, o cantitate mare de grăsimi. Ce faci în situația respectivă? Și ficatul este împovărat și pancreasul, datorită zahărului, este împovărat. Deci chestia asta cu dependența de făinoase, că nu mănâncă nimeni făină, doar turte simple, deci le vor fi pufoase combinate cu diferite chestii plus creme, cum mai știu eu ce. Deci vor fi foarte multă grăsime cu foarte mult zahăr și acolo este o problemă. Treceți pe ciocolată dacă tot e, pentru că inclusiv în dieta longevității, doctorul Walter Longo și el recomandă ca și gustare ciocolata cu alune. Minim 70% cacao și mai are și alune, adică are grăsimile sănătoase, alune sau indiferent din familia de nuci. Am văzut ciocolată cu semințe de dovleac, recunosc. Sau cu de floarea soarelui, cred că cu dovleac parcă am văzut ceva. Deci, dacă nu, rupeți voi și mâncați 2 alune pe lângă. Uite, un dulce pe care l-am mâncat, de exemplu, în post, eu țin toate posturile de peste an, posturile ortodoxe, care sunt o metodă de înfrânare extraordinară. Pentru cei care nu țin post, chiar îmi pare rău și marea majoritatea pacienților mei ajung să țină post, dacă nu din punct de vedere religios, dar clar din punct de vedere al sănătăților. Și te învață postul cum să te abții de la ceva ce îți place foarte mult. Asta e un aspect foarte important și mai mult de jumătate din zilele din an sunt de post, așa că te înfrânezi destul de mult. Iar pentru că eu mănânc preponderent sănătos, evident am să fac și eu excepții, dar nu așa de dese. În perioada asta de postul Paștelui nu am mâncat ciocolată decât în weekend. Fost destul de greu în unele săptămâni, pentru că așa mi-aș fi dorit, mai ales înainte de menstruație. Mamă, ce am visat să mănânc și mă gândeam, asta e. Adică dacă alții se abțin mult mai greu la carne, eu mă abțin poate mai greu la ciocolată în anumite perioade. Da? Deci ține foarte mult să exersăm acest lucru și să ne dăm seama că nu trebuie să devenim dependenți de niciun aliment, chiar dacă e sănătos, nu știu, chiar dacă e avocado sau orice. Deci trebuie să fim mai presus de mâncarea respectivă. Mâncarea, în primul rând, trebuie să ne hrănească. Amintiți-vă ce v-am zis, că materie nu se poate face din nimic. Și pandemia și războaiele, așa din jur, ne readuc aminte cumva că există posibilitatea, sper că foarte mică, să se întâmple ceva și noi să nu mai avem acces la alimentație aia toată pe care ne plăcea să o mâncăm și să fim super restricționați. Ce facem în cazul ăla? Cine va supraviețui? Cei care s-au antrenat în așa fel încât să nu fie dependenți de toate plăcerile care există. Da? Asta o învăț și pe fiica mea. Unul dintre motivele pentru care îi tot explic, îi zic, mama, dacă o să vină războiul și tu nu o să ai toate alea să le mănânci, ce faci? Da? E foarte, foarte important, adică și a ținut cot la cot cu mine, da? Fără ciocolată până în weekend. Și în weekend, credeți-mă că n-am dat iama. Deci, ai vrea să mănânci mental. Când te abții, zici, mamă, ce o să fac atunci? Dar nu-ți vine să faci atunci, pentru că dacă ți-ai exersat sentimentul de înfrânare, cumva nu-ți vine după aceea să-ți dai în petec. Deci asta vă recomand, nu să vă puneți în minte că nu voi mai mânca niciodată dulce, să renunți complet la zahăr. Mi se pare ceva care nu poate fi ținut pe termen lung, ci să reduc treptat
tot mai mult din cantitatea pe care o consum. De exemplu, zahărul din cafea. Nu știu de ce ar trebui să fie acolo. Din 2 lingurițe reduc la una, dintr-una jumătate, din jumătate ajung să beau cafea neagră. Dar dacă vreau din 2 lingurițe să beau direct cafea neagră, va fi groaznic, da? La fel, dacă mănânc în fiecare zi ceva dulce, eu le dau pacienților mei de 2-3 pe săptămână să mănânce ceva și sunt fericiți. Mulțumesc că primești atâta. Da? Și atunci, în timp, nu de puține ori mi-au declarat că nu le mai trebuia dulce într-o săptămână, pentru că au scăpat de acea dependență pe care aveau periodică. Deci se poate. Cu drag. Am terminat toate întrebările. Cu drag. Vă mulțumim pentru înțelegere și pentru răbdare și pentru prelungiri, dar am și început un pic mai târziu. Mai aveam o întrebare legată de cum gestionăm frustrarea copiilor atunci când nu pot să primească ce văd la alți copii, la petrecere, la aniversări, la tortul, la gustărica, ciocolățica. Și ziceam noi în pauză că asta ar fi cumva mai mult pe zona de parenting decât pe zona de nutriție. Da, deci sunt 2 aspecte, iarăși, super importante. Odată, clar, copilul trebuie să aibă o alternativă și, cum am mai zis și altă dată în cadrul comunității ARIG, semipreparatele pentru cei fără gluten, cum sunt la diferite firme producătoare și din zona Bucureștiului și din țară. Sunt super ok de consumat atunci când vrei să fie ceva care să semene cu ceea ce mănâncă alți copii. Nu le-aș recomanda în mod frecvent, pentru că și ele sunt pline de aditivi ca să poată să semene așa de tare, da? Dar în acele situații, da, nu stau să mă uit cât era de bio sau cât era de fără coloranți, fără nu știu ce. Vreau să semene, pentru că nu se va duce copilul în fiecare săptămână, sper. Că și noi când eram mică, avea, nu știu, am numărat toată, cred că o dată la 2 săptămâni era câte o petrecere de copii. Dar, indiferent, chiar și așa, nu e în fiecare zi. Nu, da? Deci nu contează așa de mult. Deci trebuie să aibă copilul o alternativă. În al doilea rând, părintele nu poate să cedeze în a explica copilului și întrebarea este cine este cel mai iritat de toată situația. Părintele, că trebuie să dea explicații a nu știu câta oară, sau copilul este, da? Hai să vedem, dacă vine copilul și revin la degetele în priză. Dacă vine copilul și vă întreabă de 20 de ori într-o seară, pot să bag degetele în priză? Ce faceți? Îi spuneți la un moment dat că poate? Ce faceți? Vă enervați? Da, un fel e firesc, te enervezi, dar ce faci? Adică, în funcție de nivelul lui de dezvoltare emoțională, mentală, vârstă, tot ce vreți, va pune întrebarea de 20 de ori, de 10 ori, de 2 ori odată, va înțelege din prima, da? Deci totul e doar că noi trebuie să acceptăm că ei ne vor testa toate limitele la nesfârșit. Și stați să aveți copii adolescenți și vedeți atunci cum o să fie când... Ești antrenat sunt deja. Sunt antrenată, da? Noapte. Păi da, și atunci vin problemele. Dar eu de ce nu pot să-mi pun unghiile? De ce nu pot să mi le pun așa de mari? Dar eu de ce nu am voie să-mi pun gene? Dar eu de ce nu știu ce? Dar eu de ce nu pot să vopsesc părul deja la vârsta asta? Na, ce puteți să cedați, normal, pentru că astea nu țin așa de tare de sănătatea fizică, ține de alte lucruri și asta ține fiecare, poate să explice copilului. Dar provocările nu se termină ca și părinte. Deci nu se termină atât timp cât copiii sunt la voi acasă și mai ales, zic eu, până ajung la facultate, vor veni în mod repetat cu întrebări și voi vă veți frustra și vă veți irita pentru că au pus a nu știu câte ori. De ce nu pot să merg în club până la ora cu tare? De ce urile astea nu se termină? Da?
Și noi, ca și părinți, asta e. Câteodată ne scăpăm din pepeni, câteodată avem răbdare, dar trebuie să acceptăm că ei vor fi mai puțin iritați decât suntem noi de întrebările lor, de frustrările lor. Da? Da, mulțumim. Este Da. despre a le accepta frustrarea și despre a Exact. le De ajuta le să susține, de a-i de a susține, susține, de a-i exact, susține. de a duce Da? mai departe. Nu putem să rezolvăm toate problemele Exact. și nici nu este de dorit să le putem rezolva toate Exact. problemele, pentru că unele vor rămâne la ei la un moment dat. Reziliența e extrem de importantă. Copiii care vor fi niște adulți super puternici emoțional sunt cei care învață de mici în anumit nivel de frustrare și că nu se poate tot ce vor ei. Gândiți-vă din punct de vedere al faptului că copilul vostru este un sportiv de performanță. Un sportiv de performanță nu poate să mănânce orice, oricând, nu poate să se culce când vrea el, are nevoie de un program foarte strict de somn, de alimentație și de sport. Da? Și el nu va avea chef să se ducă și la început o să tragă părintele că știe că are super potențial și următorul David Popovici sau următorul Irina Stas sau mai știu eu ce și va atrage de copil și la un moment dat cum spun, va trebui să-i fie antrenor personal, emoțional în toată perioada asta de început de carieră. Ce faci atunci? Îi zici, da, hai, pierzi acum 2 nopți. Da, lasă, nu e problemă. Mâncă tu prostică, după aia nu mai poți să faci toate antrenamentele pe care ți le zice antrenorul și te face de toată jena în fața grupului și ce o să faci? O să te bucuri că copilul tău învață un anumit cadru foarte strict care îl va ajuta foarte mult în viitor și va fi diferit față de alții. Da, un sportiv de performanță nu se face la toate petrecerile, chefurile, nu va mânca orice, oricând. Atunci de ce vedem lucrurile astea diferit? Pentru că și el se va frustra că nu va face lucrul ăsta. Adică noi trebuie să transformăm sănătatea și scopul ăsta al sănătății ca ceva care să fie ținta supremă pentru fiecare. Într-o lume ideală trebuie să facem prevenție, nu trebuie să reparăm. Da?